suntem din Oțelul Roșu și în jurul orelor 11:30 colegii noștri din partid au plecat către un cartier, spre cartierul Mal, din Oțelul. Au ajuns acolo, au fost încercuiți de consilierii din PSD, urmăriți de 6-7 mașini împreună cu primarul Luca Mălăescu, împreună cu soția lui, cu copiii. Avem filmări în sensul ăsta, cu toți interlopii. Au încercuit mașina colegilor noștri, am fost sunați, ne-am dus să vedem despre ce este vorba, ne-au încercuit și pe noi. Bineînțeles că în mașină s-a aflat și candidatul din partea PNL-ului, Magda Lungu. Am ajuns acolo, ne-au încercuit, au văzut-o, au amenințat-o că o omoară. Toată lumea aveau lanțurile, mâinile înfășurate cu lanțuri, ne-au spart geamurile și am fost nevoit să plecăm în regim de urgență. Sigur că am făcut un accident cu o altă mașină, care, două, trei mașini care ne-au baricadat, cu mașina copilului primarului, după care am plecat cu pană, cum am putut să ne salvăm viețile. Am fost urmăriți de către primarul orașului, Luca Mălăescu, ne-a blocat, a sunat la comandantul poliției și i-a spus vino că i-am prins, au fugit de la locul accidentului și i-am prins. Bineînțeles că m-am dat jos și a avut loc un schimb de replici. Era în mașină cu încă 4-3 țigani. Au venit într-un final, au venit și două mașini de poliție. Avem martori că abia mergeau. Și cam asta s-a întâmplat. De frică, n-am mai putut să mai merg. Am mers cu mașina accidentată până n-am mai mers mașina, până a ieșit fum din motor, practic. Ne-am oprit acolo unde ne-a și baricadat primarul și am început să batem pe la lume, prin geamuri, ca să iasă să ne salveze. Deci să înțeleg că ați avut viața pusă în pericol? Viața pusă în pericol real, în mod real. Ne-au spart geamurile, da? Unul dintre oameni de acolo avea un cuțit. Sigur. Personal, nici eu și nici candidatul la primărie și nici celălalt care s-a aflat în mașină, nu avem rănii. N-au fost răniți. Dar, în mod evident, femei bătute au fost, unul dintre colegii noștri a fost bătut cu lanțul de la o drujbă. Deci vă dați seama că lanțul ăla de la drujbă i-a ascuțit. Au fost duși la spital la Caransebeș. Celălalt are nasul spart, arcada spartă. O fată a fost bătută. Spuneți-mi, vă rog, dar ce căutau dânsii? Deci, domnul primar Mălăescu, soția dânsului, fiul? Noi am luat niște facturi. Ziarul Ziua a scos niște facturi, pentru că de asta s-a întâmplat toată chestia asta. Am scos după presă, din mediul online, niște facturi și pur și simplu s-au simțit amenințați pentru constituire de grup infracțional. Auzind de lucrul ăsta, am ieșit în stradă cu 10 mașini, ne-au urmărit prin tot orașul, i-au urmărit pe colegii noștri prin tot orașul, deci totul a fost premeditat. Dar de ce v-ați întâlnit tocmai la Malu și nu v-ați întâlnit în Oțelul Roșu? Pentru că ne-au urmărit. Pentru că colegii noștri s-au dus cu mașină, i-au urmărit acolo, probabil că a și sunat. Colegii noștri, când au ajuns în Malu, deja erau 6-7 mașini pe parcate. Îi așteptau, practic. Și
primarul cu copiii, cu soția, cu încă, v-am spus, cu încă 3-4 interlopi, țigani, romi, în mașină. Da, s-au ținut după ei. În momentul în care au prins acolo, i-au luat la bătaie. S-a spart geamul de la mașină, deci măcel. Câte persoane ați fost agresate? Total 8. Am înțeles. Poliția a venit, ați depus plângere la poliție? Nu, câte persoane. Poliția a venit, într-un final am sunat, cred că de 10 ore am sunat la 112 și după numărul meu de telefon și după alte numere de telefon, da? Și într-un final a venit și poliția la o jumătate de oră. Și ce distanță e de acolo și până la sediul poliției? Să vă zic, un kilometru și jumătate, doi, ca timp, în 4 minute, 5 minute putea să ajungă, pentru că am cerut intervenția brigăzii. Am cerut intervenția brigăzii. Am vorbit și cu jandarmeria de la Sebeș și au spus că trebuie să obțin aprobare de la comandant și așa mai departe. Credeți că primarul Luca Mălescu a fost favorizat cumva de poliția? Categoric da. Nu numai că a fost favorizat de poliție, ci el a pus poliția să stea la locul, la sediu. Adică să nu vină în ajutorul dumneavoastră. Adică să nu vină în ajutorul nostru. Categoric da. Cum credeți că vine un primar să mă blocheze pe mine? Cu toate, aveam mașina lovită. Da, m-am văzut nevoit să plec. Mi-a fost pusă viața în pericol. Deci toate acestea mie s-au petrecut... Mie și celorlalți... Toate acestea s-au petrecut pe un drum public, da? Pe un drum public, bineînțeles. Bineînțeles. Cum vă numiți? Radu Lețea. Spuneți-mi, vă rog, domnule, aveți cumva imagini, înregistrări? Avem înregistrări cu numărul de mașină al primarului, cu numărul de mașină al soției, cu ce s-a întâmplat acolo. Avem înregistrări și de la locul faptei, dar înregistrările sunt pe telefon. Dar am înregistrat și video. Ni le puteți pune la dispoziție? Sigur că da. Ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat? Spuneți-ne ce s-a întâmplat în seara asta. Nu am chef să vorbesc. Mă credeți că sunt prea supărată. Nu. Ce se întâmplă? Am înțeles că ați fost agresați, ați fost atacați. Da. Cu toți am fost atacați. Cine v-a atacat? Cine v-a atacat? Oamenii lui Luca, PSD-ul. Contracandidatul dumneavoastră? Exact. Cu el în frunte, cu soția dânsului, cu fiul dânsului, cu tot ce. Ați depus plângere la poliție? Urmează. Până dimineața, este ora 3:22. Spuneți-mi, vă rog, ce s-a întâmplat la Malu? Ce să vă se întâmple? Domnișoara Lungu, candidata la PNL, a trimis două mașini de băieți. Cred că erau beți, că nu erau toate apele, să împartă priante prin Malpa, aici, frate, la noi, prin zona asta, că soția primarului o pramate, fel și fel, adică să strice imaginea. Așa, mai departe, ce s-a întâmplat? Și când am ieșit afară, să vedem ce se întâmplă, că au venit aici așa, la fiecare casă, ori urlat, ori făcut urât. Eu am fetițele mici, când am ieșit afară, deja ei fugeau. Și m-am dus să văd ce se întâmplă, doar ce se întâmplă. La un moment dat, liderul de campanie al domnișoarei Magda, l-am recunoscut, pentru că scos la mine o legitimație și a prezentat că de la SRI. Avea o legitimație cu poza dânsului lângă el. Și a spus că trebuie să mă sui mașină. Și a spus, cum să mă sui mașină? Stai puțin că noi deja anunțasem la 112, poliția... Să vină la marcă ceva neregulă. Vin mașini, vin peste noi, intră peste noi în căști, ne-am speriat. Și eu când mi-am spus dânsului că vine poliția, s-au speriat și noi cum erau mașinile pe margine, au intrat prin șanț. Mașinile lor au intrat prin șanț și au dat mașina lui copilul domn primar și într-o fată. Deci
au fugit așa, au fugit cu mașina așa, au făcut și pană că s-au scântei după ei. Până la urmă în gai, au abandonat-o. Au abandonat mașina în gai și au fugit din case de la oameni, la cunoscuți de-a dânșilor. Prin care a venit poliția la fața locului, au constatat, au făcut poze, au luat declarații. Ei au zis, am înțeles, nu știu, că n-am fost la hotelul, nu știu ce s-au declarat. Au spus că domnul primar, dar domnul primar nu a fost la mal. Deci, nici nu a fost. Să înțeleg că ei au declarat că, de fapt, Luca Mălescu i-a atacat pe ei? Da, da, așa am înțeles, că așa ar fi declarat, dar a fost invers. Ei au venit să intre peste noi, să ne atace. De fapt, a fost invers. De fapt, a fost invers. Da, de fapt a fost invers, că mașina au abandonat-o în gai. Eu găsi poliția, eu găsi mașina, mașina e plecată, pe ambele părți, cum se cupi între mașini de le-o spart. Să înțeleg că sunt mai multe autoturisme variate? Sunt vreo 3-4 mașini variate. Cum vă numiți? Sunt de la Mal. N-aș dori că la ce se întâmplă aici așa mi-e și frică, sincer, să vă spun cum mă numesc. Am înțeles. Intră peste mine în casă și nu vreau, am și eu copii, am soție, intră și dacă s-a întâmplat așa, dacă dau și numele, intră și vă dați seama. Vă simțiți? Sunt doar un simplu cetățean. Vă simțiți în pericol? Sunt foarte pericol, la ce am văzut foarte pericol. Deci să scoată și legitimație, să arate că de la SRI și mă iei cu ei mașină, normal. Și... Spuneți-ne, vă rog, ce s-a întâmplat? M-am speriat foarte tare, deci nici nu realizez. Eu știu doar că am început să țip când am văzut că mașina coboară și era să dea în soț. Prima dată, prima fază asta a fost care am văzut-o. Și când l-am văzut pe domnul, că l-am recunoscut că a fost în campanie cu doamna Magda, că scoate o legitimație pe geam la care scria, era poza dânsului acolo, și scria că este de la SRI, poliția SRI, și eu ți-l-o sos că, ia, hai, te rog frumos, urcă-te cu mine în mașină. Iar apoi eu am zis, nu se urcă. Și soțul i-a zis, nu mă urc, rămâneți dumneavoastră aici pentru că noi am anunțat poliția și o trebuia să-ți dat o declarație. Apoi, a accelerat așa de tare mașina, cât era o mașină, cum au venit niște oameni de la lucru. Și era pusă, nu mai pot încă, a trecut prin șanță așa cu o viteză, pe lângă stâlp și atunci au dat în mașina fiului primar, încă o fată a fost acolo, el a părăsit locul accidentului, a plecat, a fugit și eu a abandonat mașina pe gai, pe o stradă din gai, nici nu știu să vă spun încă. Tot ce știu este că o dânsă a spus că el vrea să plece la București, că nu are ce căuta aici. Deci, eu de frică am sunat la 112, că nu am avut numărul de la poliție de la noi, de la Oțelul Roșu, și am sunat la 112. Pot să confirme dânsii dacă de acord, că eu am dat numele acolo la 112, am spus cine sunt, pentru că nu am de ce să mă ascund. Doar că așa mi-este teamă că dânsa văd că e foarte... Nu știu cum, mi se pare ceva anormal să faci așa ceva, nu știu de ce. Chiar nu înțeleg pentru ce să fac toate treburile astea, chiar nu înțeleg. N-am mai întâlnit încă până acum așa ceva. Fetele au început să plângă, am o fetiță mică care doarme chiar aici, la geamul de la drum, cum se spune. Am împăcat-o, nu mai știam ce să mai fac. Am vrut și să fug, să văd ce se întâmplă când a plecat mașina, nu mai știam cum să reacționez. Am înțeles. Mă simt în pericol, deci mi-este frică, deci nu se poate așa ceva. Vin mașinile seara cu chestii din astea, pentru ce? Pentru ce se fac toate treburile astea? Înseamnă că intre și peste mine în casă dacă face treburi din astea. Deci eu vreau să se lămurească situația cu domnul, de ce? Deci domnul a fost cu doamna în campanie, duminică, și avea o vorbă, dădea mâna cu toată lumea, la care spunea, haideți să vă spun o glumă, votați pe doamna Magda, pe domnișoara Magda. Apoi astăzi îl văd în mașină, în noaptea asta, cu legitimate de la SRI. Păi, au voie dânsii să facă așa ceva? Păi atunci eu cum mă mai simt de siguranță? Deci eu nici la poliție nu mai sunt. Deci eu nu mai sunt nici la poliție, deci nu mai merg niciunde. Deci copiii mei nu mai merg nici la școală, dar nu se poate așa ceva. Păi domnul, dacă este de la București și din SRI, păi nu face campanie sau
Spuneți-ne, vă rog, ce s-a întâmplat? În jurul orei 11 am fost sunat de către secretara mea care locuiește în cartierul Mal, că are loc o altercație în cartierul Mal și oamenii contra candidatei de la PNL vrea să împartă mită electorală în cartierul Mal. Următorul telefon pe care l-am dat a fost la comandantul poliției, l-am anunțat că în cartierul Mal are loc o altercație și m-a rugat să trimite cât mai urgent acolo un echipaj de poliție, fapt ce se poate dovedi foarte ușor și de pe stenogramele telefonului meu. A ajuns echipajul de poliție la Mal, după circa 5 minute am ajuns și eu acolo și am constatat că la locul faptei erau două mașini lovite, foarte multă lume în stradă și am aflat că o mașină a accidentat acele două mașini și a fugit de la locul accidentului. Ulterior aflăm că la volanul acelei mașini se afla șeful de campanie a organizației PNR de la Oțelul Roșu și totodată contracandidatul Lungu Magda. Acesta abandona mașina la circa 2 km de la locul accidentului și s-a făcut nevăzut. Din informațiile pe care le dețin la ora actuală, nici la ora actuală nu a fost găsit ca să se declarați. Precizez de asemenea că una dintre cele două mașini a fost a fiului meu, lovită. Este lovită pe partea dreaptă în momentul când unii dintre locuitorii satului Mal au spus să se anunțe poliția pentru că au venit acolo să împartă mită electorală, s-au speriat și au fugit și în timp ce fugeau au lovit cele două mașini. Sunt persoane rănite? Știți ceva de bătaie pe acolo? Nu sunt persoane rănite. Au fost o altercație, dar nu rănite mai grav, sunt doar fost o altercație. Mai mult în brâncel. Da, deci au fost o altercație din momentul când s-a aflat că ei sunt acolo în localitatea Mal, că vor să împartă mită electorală și... În ce a costat această mită? Nu pot să vă dau detalii. Tot ce vă spun că am văzut și un filmuleț. Cineva a filmat o persoană care a recunoscut că există și o filmare în sensul acesta, că a recunoscut că a primit bani de la Lungu Magda. Cum vă numiți? Luca Mălescu, primarul orașului Oțelul Roșu. De ce te-a trimis Magda? De ce te-a trimis Magda aici? Băi, pe ei eu trimis, am venit cu ei. Pentru că să nu o zici că sunt de bani. Da, tu, da, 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 da.